Bună, Mihaela! În Burila, Burila Mare, Mehedinți, lângă Dunăre, am luat o mică pauză. Am mers pe un drum forestier, am ieșit din drumul principal. Peripeții, nu glumă. Cu ziua de ieri, ieri am parcurs 107 km din Bechet până în cetate la ei mei. Am mâncat o saramură de pui. Vrei să-ți dau rețeta? Băi, e specială. Ok. No, nu mai poftesc, am mâncat deja două porții, nu mai, gata, mi-a ajuns. Ce să zic, ziua de ieri a fost frumoasă, am pedalat, în schimb am plecat cu un regret, am lăsat copilul. Ne încurajează, în schimb. Copilul a străbătut 400 de kilometri. E personal best, exact. Pentru vârsta lui, cred că e suficient. Cu toate că el vrea să mai pedaleze alături de noi, am zis totuși că este suficient pentru moment. Acum am plecat împreună cu prietenii de la Cyclomaniac din Severin. Sunt niște băieți extraordinari. Trebuie să-i vezi, o să filmez un minut și sper să vorbească și ei două vorbe. Păi le spun să treacă așa prin cadru, câte unul, măcar așa, să-i vedeți. Sunt niște băieți extraordinari, le mulțumim foarte mult că au venit să ne aștepte. Urmează partea a doua de Cyclomaniac la Ostrovul Corbului, ne așteaptă alt grup de cicliști cu care vom merge până în Severin. Dar despre ei, uite, ți-l mai las și pe Cristi să vorbești și cu el, nu? Vrei să vorbești și cu el. Glicemia 87 după o înghețată, sunt super. Te pup și ne auzim. Mersi. Bună, Mihaela, cum să fie? Ne-au păcălit meteorologii, au zis că o să fie foarte cald, noi am avut noroc, a fost chiar înnorat dimineața, n-a și picurat puțin, ne bucurăm că au greșit cu prognoza meteo. Da, am făcut și o mică greșeală de traseu, să zicem, ne-am luat după GPS care ne dădea o bucată de drum asfaltat, vreo 3 km, n-am avut asfalt. Dar am reușit să ajungem cu bine în Burila, am respectat traseul. A fost o scurtătură în fond. Am avut și mașină de însoțire astăzi, prietenii de la Cyclomaniac. Da, prietenii de la Cyclomaniac au venit cu mașina, yay! Doi bicicliști. Acum în Burila ni s-a mai alăturat. Încă unul. S-a mai alăturat încă unul, fost coleg cu Gabi. O să meargă cu noi până în Severin, cum spunea Gabriela. Începem să mergem din ce în ce mai bine. Am mărit ritmul, suntem undeva la 21 de km pe oră. Deja este ritmul pe care ni l-am gândit înainte de a pleca în turul ăsta. Și pentru din spate. Ieri 107, azi am făcut 66 până acum. Mai avem de tot, sunt 110 etapa de astăzi. Deci cam tot așa, 100 și un pic de kilometri. Au început urcările, pentru că ne apropiem ușor de zona, să zicem, montană, sub montana Mehedințiului. Mâine o să fie puțin mai greu, că ne îndreptăm spre Orșova și urmează o porțiune de drum destul de circulată, pentru că este vama cu Serbia la porțile de fier, unde circulația este destul de intensă. Acolo vom avea, bineînțeles, o mașină de însoțire și vom fi și mult... îmi face semn Adrian că vor fi chiar două mașini de însoțire, una în față, una în spate, care vor comunica radio... Helicopter nu avem. O dronă. Helicopter nu avem, dar o să avem bicicliști, deci o să formăm un grup puțin mai mare, deci mult mai vizibil pentru șofer. Ciclomaniaci, da, sunt ei maniaci, dar nu ai vitezei, ci ai biciclitului, deci nu vor depăși ritmul nostru. Oricum, Gabriela merge în față, ea este deschizător de drumuri, ea este prima care a făcut 400 de kilometri, este prima care a intrat în cetate, va fi prima care intră în drobeta turnul Severin, deci este capitanul nostru. Femeia conduce. Întotdeauna.
site-ul nostru www.dashiopot, pe pagina Donează, pe subpagina Donează, sunt trei metode de donații. Una este Bursa Binului, una este Galantom. Amândouă sunt sub platforma Eu Plătesc, deci sunt donații cu cardul necomisionate bancar. Și mai există și un cont deschis în contul Asociației Sprijin pentru Diabet, cont special pentru acest proiect. Se aude vântul, da, îți spuneam, este vântul, da, pentru că suntem foarte aproape de Dunăre și, cum îți spuneam, meteorologii ne-au păcălit astăzi. Vremea este plăcută, cred că sunt undeva la 28 de grade, ceva de genul ăsta, deci este chiar vreme plăcută de pedalat.